să dăm. Așa? Așa, tati. Am idee. Papu! Vine, vine! Papu, papu, papu! Papu, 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 papu! Ce mai stai de acolo? Hehehe. Ia zi. Tata. Tata. Călin. Călin. Veseloi. Veseloi. Așa, tati? Ia uite. Cine e aici? O miduța. O miduța. O miduța. Hop. Hai, tati, ia zi. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Așa, tati. Hop, așa. Trebuie să vedă cât de ieftin. Au dat sau o leacă? Au dat sau o leacă singur? Așa, tati. Hop. Hop, așa. Uite cât de picior. Ia mă, dă picior. Zici că nu învață, nu? Piciorul. Da. Dă și înainte cu dreapta. Da, da, da. Ești dreptat, tati? Așa? Bravo, tati! Șut și gol! E șut și gol! Da! Să-mi dai suzeta să vezi cum o arunc. Fugă. La suzeta. Nu mai e prieten cu Suzy. Ce-mi dai mie, porcărie? Zici că nu știi. Niente. Și cu... Eu învăț să fie repede, ticule! Învăț să fie repede! Cu picior mai dădea și în pat, știi? Eu învăț repede, tare repede mai învăț. Hop! Hop! Stai. Călin. Tata. Ia zi. Tati. Călin. Ia zi. Tata. Păi, jucărică. Stai să-mi zic că tu și tu ești Călin. Ia zi tu și la băiat. Așa spune. Nu Călin. Tu ești Călin. Ha, ia zi să vedem. Tu ești Călin. Tu ești Călin. Ce mai stai de acolo? Hai, lasă-l. Lasă-l volească. Distragi. Uite cum mă ridic. Încet, încet. Mă ridic, că sunt băiat mare. Da? Călin. Așa, tati. Călin. Pau. Hai. Pa. Ce zici tu? Tu ești Călin.